Consiliul Județean Călăraș a fost convocat în data de 24 martie, începând cu ora 12, în ședință ordinară. Pe ordinea de zi s-au aflat 17 proiecte de hotărâre, printre care proiectul de hotărâre privind aprobarea intrării în faliment și lichidarea Asociației Handball Club Dunărea Călăraș 2014 și proiectul de hotărâre privind aprobarea achiziționării de servicii de consultanță juridică și de reprezentare a intereselor județului Călăraș a Consiliului Județean Călăraș, precum și a președintelui Consiliului Județean Călăraș, în procesele în care acestea sunt parte aflată pe rolul instanțelor de judecată, precum și în fața organelor de urmărire penală. Bună ziua și bine ați venit la ședința ordinară din 24 martie 2021. Am constatat că sunt prezenți 29 de consilieri județeni în funcție, din totalul de 30, urmarea demisiei domnului consilier județean Barbu Valentin, ocupând funcția de prefect, devenind incompatibil cu funcția de consilier județean. E o funcție vacantă a Partidului Național Liberal, urmează să se pronunțe instanța să depună jurământul în fața dumneavoastră. Și cu la care se adaugă președintele Consiliului Județean cu drept de vot. Ședința este statutară. Aveți transmis procesul verbal al ședinței extraordinare din 19 martie. Supun aprobării dumneavoastră procesul verbal din 19 martie. Cine este pentru? Se abține sau împotrivă? Cine este pentru? Dacă se abține cineva? Împotrivă? Unanimitate de voturi, procesul verbal a fost aprobat. Pentru buna desfășurare operativă a ședinței, propun să se dea citire doar titlul proiectelor de hotărâre, nu și dispozitivul acestora. Dau cuvântul secretarului general al județului Călăraș, Paraschiv Aurel. Bună ziua! 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea intrării în faliment, aprobării și lichidării Asociației Handball Club Dunărea Călăraș 2014. Comisia de Buget Finanțe a dat aviz favorabil cu punerea de discuții în plen. Există și un amendament. Doamna Petru Angelica propune ca 50% din suma alocată de către echipa de fotbal a FC Dunărea Călăraș să fie alocată către echipa de handbal a HC Dunărea Călăraș. Domnul Meseșanu și domnul Vârtejanu Ligu solicită explicații cum s-a ajuns în această situație și să fie prezenți în plen domnul Zampir Cristian și doamna contabil de la echipa de fotbal. Handbal, scuze. De handbal. Haideți să facem discuție, pentru că aici e o propunere. 50%, dar care e suma? 50 milioane pe care în fiecare an le transferăm către Asociația de Fotbal. Da, anul trecut au fost 6 milioane. Au fost 10 milioane, aproape. 10 milioane, aproximativ 10 milioane de lei ați transferat către APC Dunăre. Când deține avară? 6 milioane. Contribuția 6 este. 6 milioane 500 anul trecut. Sunt 8 milioane 500 plus ce ați mai aprobat în plus. Deci, direcția economică. Care sunt sumele care au fost transferate către fotbal? 6 milioane 500. 6 milioane 500. Deci, nu sunteți informată corect. Da, și din suma asta de 6 milioane 500, să-i dăm jumătate. Către... S-a cerut intrarea în insolvență. Să-i dăm la o firmă în insolvență? Da, este o propunere. Nu este. Zic că nu e fezabil. Aș vrea să reveniți la propunere și să-i lăsați, să-i repartizați poate mai târziu pentru alte sporturi. Eu cred că e necesar să-i repartizăm acum. Nu mai cum să-i repartizăm? La o firmă în insolvență? N-am aprobat bugetul, doamne. Păi nu, n-au voie bugetul și la o firmă în insolvență. Nu e fezabil ceea ce susțineți. Da. Haideți acum să ne facă o trecere revistă și să ne explice. Domnul Zampir, sunteți prezent? Da. Vă rog mult de tot dacă ați putea să ne prezentați situația, de ce s-a ajuns în insolvență sau la situația de insolvență pe care trebuie să o aprobăm astăzi. Domnul președinte, eu am preluat ca interimar clubul de handbal la sfârșitul anului 2019, pentru că postul președinte și-a dat demisia și un președinte interimar trebuia să fie un membru al Consiliului Director. Ceilalți membri nu au dorit și pentru buna continuare am acceptat pentru o perioadă scurtă până se găsea un nou președinte. Din păcate, acest lucru nu s-a întâmplat. Iar eu am ajutat doar cu semnătura, fără a fi renumerat niciodată cu nicio sumă. Care e situația, situația de la club? De ce s-a ajuns astăzi să fie prezentat în fața Consiliului insolvența clubului de handbal?
pentru că în ultimile, începând cu luna august, jucătorii nu au mai fost plătiți. Și nici către stat nu a fost plătit nimic. Și atunci datoriile au început să curgă. În luna decembrie jucătorii și-au trecut memorii și au putut să plece. Care e datoria astăzi a clubului? Deci, peste 3 milioane de lei. Și cu procesul ăla care l-a pierdut? Cu proces, cu tot, procesul este peste 7 miliarde. Pentru către un jucător. 3 milioane și 700. Ar veni datorii astăzi ale clubului. La 15 a doua, totalul datoriilor, imediat vă spun, peste 3 milioane de lei, 3 milioane 137.935,41, conform balanței. Dacă aveți întrebări, ca să spunem, domnul președinte Mezeșanu. Domnule președinte, stimați colegi, eu am citit, cred eu, cu atenție materialele puse la dispoziție. Îmi cer scuze. Dacă am înțeles greșit, îmi pare rău și aștept să mă corijați și să facem ceea ce trebuie. Există un triumvirat la asociația asta de handbal. Consiliul Județean, Consiliul Local și Ecoaqua. Așa e. Dacă fiecare și-a respectat părticica de 33%, plănesc că o fi fost și sponsor și mă interesează ce s-a întâmplat de s-a ajuns la salarii restante, chirii neachitate față de sala sporturilor, o chestiune scrisă acolo, o returnare de cotizație de la Ecoaqua. Și mă interesează cu atât mai mult cu cât sunt consumator de sport. Și aș vrea ca, dacă se va mai repeta o asemenea asociere, să mai facem așa ceva, și vă spun și de ce aduc în discuție treaba asta, doresc să nu repetăm greșelile. Eu personal nu-mi doresc să se desființeze această asociație. Are deja un mic istoric, cu bune și cu rele. Relele să se ducă, bunele să se adune. Dar ce a determinat această situație? Nu ne încălzește și cred că nici pe Cristi, pe care îl cunosc, îl stimez în mod deosebit, nu mă încălzește chestiunea asta că a avut doar semnătură. Dacă a avut doar semnătură și a semnat, fără să întrebe ce semnează, foarte rău. Dar ce a determinat chestiunea cu salariul restant, cu chiria neachitată, de trebuie acum să aprobăm noi sau să luăm la cunoștință de această situație. Și ultima idee pe care vreau să o aduc în discuție, este determinată, deși cu asta închei, este determinată de faptul că am citit ce este astăzi pe ordinea de zi a Consiliului Local. Acolo se dorește înființarea unei noi asociații de handbal. Nu știu dacă se va dori cooptarea și a județului în nebunia asta, dar, domne, desființăm asociația de handbal făcută în 2014 sau când Dumnezeu a fost făcută, înființăm altă asociație, repetăm greșelile, nu le repetăm. Haideți să punem lucrurile la punct, să știm unde am greșit în primul rând și dacă știm unde am greșit, în mod normal, n-ar trebui să mai greșim. Vă mulțumesc! Vali, ar trebui să mă ajut că a fost administrator public al municipiului Călăraș. Știi exact ce s-a întâmplat la clubul de handbal al municipiului Călăraș, care l-a gestionat primăria municipiului Călăraș. Ajută-mă și pe mine să-i dau răspuns domnului președinte Mezeșan. Deci, ca să răspundem acestor solicitări, aș vrea să aduc la cunoștință Consiliului Județean anumite lucruri și fapte care s-au întâmplat. Clubul de handbal, ca și clubul de fotbal, în decursul existenței, ca și futsalul, nu se pot finanța exact toate cheltuielile la zi, pentru că atât primăria cât și Consiliul Județean trebuie să facă niște contracte. Aceste contracte sunt în funcție de bugetele locale și bugetele județene, iar în septembrie, când noi am pierdut mandatul, contractele erau pentru finanțarea clubului de fotbal, de handbal, erau deja semnate, numai că s-au opus cu următoarea administrație. Deci din septembrie nu s-au mai plătit salariile. Litigiul cu acel jucător este știut, este asumat. Acel jucător a vrut să plece de la club.
În același timp, eu vreau să spun că sunt contra intrării în faliment acestei asociații, văzând că deja Consiliul de Administrație al clubului, da, are deja o hotărâre prin care e deja o hotărâre să intre în faliment, fără ca reprezentantul Consiliului Județean să ne ceară nouă aprobare. Deci, din punctul meu de vedere, această hotărâre este tardivă. Deci, în data de 9.3.2021 s-a votat... Dați răspunsul domnului consilier Mezeșanu. Contractele erau făcute, semnate... De ce s-a ajuns aici? Jucătorul care a câștigat acel proces ne-a pus într-o situație în care administrația locală n-a putut să mai financeze. Administrația municipiului Cadraș. Administrația locală putea să financeze pentru că avea deja contractul de finanțare semnat. Avea contractul de finanțare, dar noua conducerea primăriei, executivul primăriei, nu a dorit să-l semneze în continuare. De ce nu s-a plătit procesul? Pentru că nu erau banii la momentul ăla. Da? Exact cum aveți datorii la clubul de fotbal. Exact, da. Să fac contractul. Așa, stați așa, că avem nouul administrator al municipiului. Avem nou administrator al municipiului. Iar trebuie fie, dar n-au putut. Problema, ia completați dumneavoastră că sunteți vinovați, că dumneavoastră n-ați vrut să prelungiți sau să plătiți din contractul existent. Și aprobat. Să spun domnului Mesteșanu prima dată, aș vrea să vă spun doar un singur lucru, că în 2018 Ministerul Tineretului și Sportului a dat un ordin, deci ministru, iar finanțarea către aceste sporturi se face doar de către o singură administrație locală, respectiv. S-a hotărât ca fotbalul să fie finanțat prin un singur contract de către Primăria Călăraș, iar fotbalul să rămână finanțat doar de Consiliul Județean Călăraș. Două contracte nu puteau fi încheiate cu una dintre echipele de handbal sau de fotbal, pentru că încălcam acest ordin. Deci asta ar fi prima completare și domnul Deculescu ar trebui să știe. 2. Bugetul alocat de Primăria Călăraș a fost depășit prin semnarea acestor contracte, pentru că atât clubul de fotbal, cât și clubul de handbal poate suplimenta sumele alocate de către UAT-uri în funcție de contribuțiile care le atrag de la diferiți sponsori. Deci, în Primăria Călăraș s-a aprobat un buget, o sumă, iar contractele au depășit această sumă. Și de aici decalajul de plăți. Dânsul știe destul de bine cum se făceau plățile către jucătorii de handbal în momentul în care aveau înregistrat datorii la bugetul de stat. Pentru că în perioada respectivă, domnul Deculescu, și știți mai bine decât mine, datoriile respective erau reportate, pot să spun. Se reziliau contractele și aici, atenție mare, deci se reziliau contractele și se repuneau sumele prin acte adiționale la noile contracte. Știți că unde culesc cu asta? Nu știți? Tehnica... Nu știu dacă dumneavoastră... La momentul ăsta, de ce acel jucător care a câștigat un proces a pus în imposibilitatea să mai... facă viramente pentru că avea executare pe conturi. Corect. Primăria n-a putut să mai plătească. Nu avea voie să plătească primăria, pentru că în alocarea primăriei pe legea 350, cum se întâmpla la Primăria Călăraș, destinația banilor nu era pentru acest litigiu sau pentru litigii. Ei aveau ca destinația banilor salarii, cheltuielile cu plasările, hrana și bugetul de stat, dar nici de cum aceste litigii. Iar contractele încheiate au depășit bugetul alocat de primărie. Și de aici... Da, mulțumesc, doamnă administrator. Deci eu, din câte știu, era un contract semnat de noi, dar n-am mai vrut să-l semneze executivul primăriei, era semnat de către viceprimarul care era în funcție la ora actuală. Iar aceste datorii care le știți, care sunt peste tot în toate cluburile de fotbal, și la fotbal și la handbal, se plătesc pe urmă. Într-adevăr, nu se puteau plăti acest litigiu din banii primăriei, dar dacă, clubul își
ducea la capăt activitatea, să puteau atrage sponsor, să poată plăti. Deci să puteau plăti și acestea. Dacă virgulă, clubul funcționa. Clubul n-a funcționat. Lucrurile sunt clare. Moștenirea acelei datorii a pus în imposibilitatea funcționării clubului. La momentul ăsta se solicită, adică noi ca acționari, intrarea în insolvență. Și aici avem nevoie de votul dumneavoastră. Clubul este deja dezafiliat. De la decembrie. Deci, în decembrie clubul este dezafiliat. Nu mai puteți să întoarce mortul de la gură. Dar adunarea generală asociațiilor, da, a hotărât deja prin hotărârea din 9-3 că, ca virgulă, clubul să intre în faliment. Da, mie mi se pare că acoperă oala cu ce dorim noi. Nu, da. Da, domnul Vârtejanu, aveți cum. Hai să-mi menții ca la ședința de comisie. Asta a trebuit să fie, chiar că am durat un proces. Dar totul de lungă. Nu este o treabă simplă. Dar nu procesul etapei. Nu procesul etapei. Ăla de la urmă. Despre ce vreau să... Nu înțeleg. Sigur că această treabă de câteva milioane, care le spune 3 milioane de lei, s-a produs în 9 octombrie, s-a vândat zi, septembrie. Din vară s-a produs. Ne dată de urmă, domnule. Din vară. În septembrie s-a vândat zi, septembrie. Nu la 3 milioane. Din iunie. Deci dacă 6 s-a adunat 3 milioane. Deci de atunci nu s-a mai plătit nimic și noi am intrat într-o datorie de 3 milioane de lei. Asta din septembrie s-a adunat, din iunie proces. Suplimentarea am înțeles față de treaba asta și ce a câștigat sârgul ăsta care în proces și trebuie să-i tabereze și unii. 700 de mii de ron. 7 miliarde vechi. Da. Deci, plus asta, deci sunt niște sume destul de mari. Eu însă, de la început, de când s-a înființat această treabă, când s-a înființat clubul, am spus la început că ne angajăm la o treabă care nu să putem să o susținem. Și am argumentat și la vremea respectivă de ce. Și am mai avut un singur obiecțiune. E o mică mare diferență acum. Atunci erați în opoziție, acum sunt la putere. O secundă, nu contează. Treaba asta de-aia se numește democrație. Se schimbă din când în când. Dar trebuie tratate la fost 16 ani în opoziție. În opoziție. Atunci era ca pe scaunul ăla de putere. Dar nu asta e discuția între noi. E bine s-a întâmplat. Eu de atunci am spus, domnule, echipa asta e prea mare pentru județul Călăriș. Vă amintiți, domnul vicepreședinte? Corect. Și zis, domne, am întrebat și atunci care este componența acestei și câți călărășeni cuprinde. Parcă e o echipă cum e Ajax-ul, Amsterdam, din toată lumea. Noi nu avem capacități de plată la modul ăsta. Noi suntem de undeva de liga, două, cu să creștem sportul călărășean, cu liceenul care să joace în această treabă, să antrenăm școala, să intre. Am avut când eram eu mai tânăr, vorba lui ziarul. Și exista și în Avromu, exista o concurență între licee care să intre în școala principală și așa mai departe. Acum am ajuns mai rău ca americanii. Dar că americani s-a putea să fie bine. Privind această... am întrebarea și pentru domnul Zafir. Care este situația? Acum am înțeles că nu mai e. Este dezafiliat. S-a dizolvat. Da? Înainte de a se dizolva, câți jucători români erau? Călărășeni. Ah, călărășeni. Zero.
Erau doi. Echipa de handbal a avut tot timpul 5 juniori ai călărașului. Da, tot da. Timpul. Chiar dacă ei nu prindeau prima echipă, sau tot timpul 5 călărașeni se pregăteau cu echipa de handbal. Asta ca să avem o scuză că echipa sunt călărașeni. Ce și așa și grei, tăi. Dar echipe de junior și pe lângă club. Eu vreau să crească niște senior. Echipa de handbal a fost un fanion al orașului și a jucat tot timpul în play-off. Deci... Primăria actuală, conducerea. În septembrie nu mai putea. Aia ați băgat, pe nimeni nu ați băgat faliment. Aha. Și nu ca administrator public. Nu ca administrator public. Lăsați-vă de mână. Nu răspund de echipa de handbal. Domnul Ovărteșan, eu vă mulțumesc mult pentru aceste lucruri tehnice pe care le spune și de luat în seamă, dar cred că ar trebui să o punem într-o ședință viitoare, mult mai pe larg, acest subiect, sportul călărășean. Aș vrea să vă supun aprobării dumneavoastră. Cine este pentru aprobarea de intrare în sport? Cine este pentru? Pentru dizolvare. Dizolvare, da. Se abține cineva? O abținere? Două. Împotrivă? Două abțineri și 11 voturi împotrivă. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Continuă, domnule secretar. Câte sau cine mă dumneavoastră? 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării de servicii de consultanță juridică și de reprezentare a intereselor județului Călăraș, a Consiliului Județean Călăraș, precum și a președintelui Consiliului Județean Călăraș în procesele în care acestea sunt parte, pe rolul instanțelor de judecată, precum și în fața organelor de urmărire penală. Comisia de buget finanțe a vins favorabil cu discuție în plen. Nu sunt amendamente. Da. Doamna Petcu Angelica a solicitat, o să vă răspund eu câteva lucruri. Explicați cum să vă această situație. Domnul Virgil propune ca argumentația să fie mai substanțială în referat, să se spună complexitatea lucrărilor, nu vorbim mai deloc. O să vă... Aveți ceva de completat? Da. Și eu mai. Stai puțin. Te rog frumos. Vreau să vă spun de la început că un asemenea proiect de hotărâre, după părerea mea, era strict necesar. Și asta vă spun într-o experiență pe care am avut-o la primăria municipiului Călăraș, când se pierdeau procesele de zeci de mii de milioane de lei datorită faptului că cei de la serviciu, direcția juridică, nu aveau experiența necesară. Nu de altfel, nu aveau experiența necesară. Am insistat de multe ori ca un asemenea proiect de hotărâre să se introducă și la primărie, astfel încât să stopăm aceste pierderi enorme, și mi-asum ce spun, enorme de bani care se pierdeau, datorită faptului că cei de acolo erau niște copii și se pierdeau efectiv în fața unui avocat important și se pierdea tot. Dar ce observația? Am solicitat în cadrul Comisiei de Urbanism să se schimbe raportul. Și domnule președinte, vă rog mult de tot, am mai avut o discuție și ați spus că luați măsuri. Nu putem să venim în fața Consiliului Local să spunem că facem consultanță pentru ce? Pentru să tragem la Xerox mai multe proiecte de hotărâri, să multiplicăm proiectele de hotărâri? Așa le este din raport. Că efectiv personalul este prea încărcat și că din ceea ce este încărcat ca sarcini întocmește proiecte de hotărâri, trage la Xerox proiecte de hotărâri. Și am solicitat să se schimbe raportul și să spună exact pentru ceea ce aprobăm noi aici. Vă spune verbal domnul secretar și dacă e, trebuie să-l certați pe domnul secretar. Nu știu, puteți să cer pe cineva, dar eu cred că este o observație pertinentă pe care am făcut-o și la comisie. Și mă așteptam, domnul președinte, ca acum să fie modificat raportul. Ca așa era normal. Și a doua problemă, da? Domnul președinte, ați dat dispoziția acum trei ședințe. Să meargă instalația asta. Nu vă ascultă... Nu mai spuneți ascultat. Domnul consilier, n-avem buget.
N-avem buget? Nu. Păi atunci o finim și o facem noi. Este o investiție și nu putem să o aprobăm decât când aprobăm bugetul. Haideți să încercăm să tratăm cu cea mai mare seriozitate ședințele și proiecte hotărâri. Dacă s-a solicitat să se schimbe acest raport cu o motivație clară, era normal să schimbe. Ce fără mai cerți? Sub părere. Nu vă ce domnule. Ce fără mai cerți? Sub părere, domnule. Da, doamna președinte Amelia. Din fericire, noi avem altă părere față de domnul consilier Dumbravă. În ROF aveți atribuții de reprezentare în instanță. L-am votat luna trecută. Din punctul nostru de vedere, nu aveți justificări temeinic întemeiate pentru acest proiect de hotărâre, da? Ce vreau să vă mai întreb, explicația pe care am primit-o în comisie nu este una rezonabilă. N-ați depus amendament. N-am depus amendament. Am vrut să vă întrebăm pe dumneavoastră cum sunteți inițiatori de proiect și ce doresc să vă mai întreb, dacă salariații care sunt în litigiu cu Consiliul Județean vor salariații Consiliului Județean vor beneficia și ei de serviciile acestor firme de avocatură. Nu. Păi cum vedeți asta? Cum vedeți asta? Eu vă întreb pe dumneavoastră. Sunt și dumneavoastră sunteți tot un salariat al Consiliului Județean. Sunt un ales. Indiferent cum. Diferența mare. Sunteți tot un angajat. Nu confundați lucrurile. Eu nu confund. Sunteți la primul mandat. Obișnuiți-vă la mai multe mandate ca să puteți să înțelegeți ce căutați în Consiliul Județean. Este normal. Doamna președinte, e normal ca dumneavoastră să fiți rezonabilă în a pune întrebări sau interpela ceea ce e corect. Dacă dumneavoastră o luați și vorbiți de altceva decât de lucrurile care sunt ale Consiliului Județean, înseamnă că nu ne putem înțelege. Păi nu, eu v-am întrebat dacă salariații care și-au câștigat niște drepturi în instanță vor beneficia de serviciile, că sunt în momentul... Cum să spuneți așa ceva? Ei cu cine sunt proces? Cu cine sunt proces? Cu cine sunt proces? Consiliul Județean, nu? Cum să fie? Sunt salariații ai Consiliului Județean? Și-au câștigat dreptul de a fi salariat? Eu asta v-am întrebat. Nu stați explicații domnului Dumbravă, ceea ce a întrebat domnul Iasa. Stați să ascultăm secretarul, pentru că asta a fost în urma unei analize la nivelul executivului Consiliului Județean, analizând dosarele care le avem astăzi, litigii pe mai multe zone, să spunem, de la contenciosul prefecturii, la judecătorie, la tribunal, e nevoie de a putea să găsim o soluție de a rezolva, să spunem, aceste probleme în favoarea Consiliului Județean. Domnule secretar, vă rog frumos. Mulțumesc, doamnă președinte. Câteva lucruri vreau să vă cer să vă lămuresc. În cadrul Direcției Juridice și de Administrație Publică avem un serviciu juridic care este alcătuit din 7 funcții. Una de șef-serviciu și 6 de execuție. În momentul de față avem numai 5 funcții de execuție ocupate, din care 2 sunt de consilier juridic asistent. Reprezentarea în instanță efectivă la toate gradele de jurisdicție este asigurată de către 2 consilieri juridici, unul superior și unul asistent. În momentul de față avem Consiliul Județean, Unitatea Administrativ-Teritorială, Județul Călăraș și Președinte, Consiliul Județean. Sunt angrenați sau au calitatea de parte diferit în peste 70 de dosare, procese. Astfel încât numai cu 2 consilieri juridici, pledanți, litiganți, nu putem să facem față în sensul de a presta un act de calitate în fața instanțelor, să avem câștig de cauză. Că de-aia ne și prezentăm acolo, să ținem cu instituția și să câștigăm. În punct de vedere al complexității, m-aș abține să spun despre complexitatea de cele mai multe ori în relație este dată de sumele de bani, că sunt, eu știu, nerespectarea unor contracte și așa mai departe. Problema e că în partea cealaltă, unde sunt cei care ne dau în judecată, au apărări și unele dintre cele mai bune. Exact undeva, cum spunea și domnul
Dumbrava, vis-a-vis de primărie. În paralel cu aceste procese la instanță, noi trebuie să ne facem treaba de zi cu zi aici, la serviciu. Care, dacă e cineva interesat, putem să-i pune la dispoziție. Vedeți câte zeci și sute de lucrări sunt zilnice. Trebuie analizate. Și putem să riscăm să nu facem nimic bun. Nici la instanță și nici la serviciu. Astea de zi cu zi. Propunerea pe care am făcut-o este cu caracter temporar, nu permanent. Nu o să punem, o să facem contract cu firma X sau Y și nu o să-i punem să ne copieze hârtii, o să-i punem să ne reprezinte instanță, pentru că ăsta este rolul unei firme de avocatură, în esență. Faptul că ne mai și consultăm, aia o să fie separat cumva, dar nu o să... Noi trebuie să facem fare noastre și încă o dată vă spun, sunt o grămadă lucruri de făcut, toată lumea care face un document în Consiliul Județean, Sociala Juridic. Îți trebuie timp. Undeva, de-aia sunt și greșeli câteodată, neintenționat, vis-a-vis de actele care ajung și în fața dumneavoastră. Dacă, fiți sigur că dacă nu era nevoie, nu făceam această propunere. Cum necum, de când sunt eu de 6 luni aproape, am reușit să le ținem. Mulțumesc, domnule secretar. Cam atât. Domnule Dumneava? Da, domnule Mezeșanu? Domnule președinte, stimați colegi, apreciez modul în care mi s-au răspuns la nelămuririle pe care le-am avut în timpul ședinței de comisie și de către doamna Savu și de către domnul Fulga și de către domnul Pleșa, mai ales. Spune în documentele, într-unul din documentele de la mapă, de pe tabletă, domnul Pleșe acolo, că o casă de avocați poate să fie contractată sau poate să reprezinte interesele Consiliului Județean în anumite situații. Aș dori... L-am rugat, dacă se poate, să specificăm mai clar pentru ce anume. Nu pentru ce nu poate casa de avocat să facă conform legii, ci pentru ce anume poate să facă și lucrurile acestea să fie exemplificate mult mai clar. Vă spun din capul locului că o să votez pentru. Eu sunt pentru așa ceva și vă dau un simplu exemplu. M-am gândit nu la chestiunile, să zicem, locale, litigiile locale, unde sunt cu duimul bănuiesc și știu că e o încărcătură deosebită la dumneavoastră, dar la o chestiune de genul unui litigiu european, da? Unde Consiliul Județean poate să fie parte la o cofinanțare. Și ne-ar putea da în judecată cineva de la nivel, un belgian. Fără să dau un derizoriu expertiza pe care o avea, ar avea un jurisconsult de la Consiliul Județean, cred totuși că într-o asemenea situație s-ar impune un contract cu o casă de avocați, care să aibă experiență în așa ceva. Și atunci, categoric, cred că trebuie să facem un asemenea demers. Dar m-ar interesa exact ceea ce va face casa de avocați, când va face, și la acest lucru nu mi s-a răspuns, sau mi s-a răspuns așa un pic neclar, cum va fi achiziționat? Va fi achiziționat direct? Va fi achiziționat prin SICAP? Plata cum se va face? Lunar? Trimestrial? O dată pe an? La proces? Ar fi bine să știm lucrurile acestea ca să nu nască dubii ulterioare. Deci astea ar fi întrebările. N-au fost amendamente, ci doar niște întrebări pentru a fi cât mai lămurită... Domnul secretar, vă rog mult, dacă puteți, să dați până să intervină. Te rog să rămână, să răspundă, domnul secretar. Cel de puțin pe un palier, vis-a-vis de cum se achiziționează, vă pot răspunde acum. Legea 98/2016, privind achizițiile publice, articolul 29, aliniatul, mă rog, aici, spune că sunt exceptate serviciile juridice care fac obiectul de asistență și reprezintă sunt exceptate de la SICAP. Adică pe proces se va încheia un contract cu firmă. Dacă există pe litigii
de muncă sau dacă există pe litigii de contencios. Una specializată care se poate să aibă acel proces. Să putem să rezolvăm aceste probleme. Cu cei doi juriști nu puteam să fim prezenți în 30 de locuri. Avem poate aveam, apel, avem toate peste tot. Toate, la toate gradele de competență ale instanțelor. Suntem prezenți și nu putem să fim cu doi juriști peste tot. Și atunci o să contractăm acolo unde nu să putem să fim prezenți, să putem să reprezentăm Consiliul Județean și să nu avem probleme viitoare în a pierde. Sunt procese economice. Pe fonduri europene sunt un proces pe care cu toții, să zicem, din cei care sunteți la mai multe mandate de consiliere, avem cu Imansul. Știți foarte bine. Cu PIN-urile. Nu reușim nici la ora actuală să preluăm. Am încercat cu direcția juridică a centrului, a direcției de asistență socială și protecția copilului, n-am reușit. Am venit la Consiliul Județean. Nici aici n-am reușit să dăm peste cap ca să determinăm firma de insolvență să ne predea cele PIN-uri. Astăzi suntem în litigiu și trebuie să găsim formule de a rezolva aceste probleme nerezolvate de mai mulți ani. Partea financiară cu Imansul. Am executat scrisoarea de garanție că nu și-a făcut serviciile, am încasat banii, ne-au dat în judecată, n-am avut firmă de avocatură, ne-au luat banii înapoi, ne-au câștigat în proces și le-am dat banii înapoi. 5 miliarde. Acum am câștigat procesul cu ei, dar urmează să executăm, să ne luăm banii înapoi. Bun. Deci sunt de acord. V-ați răspuns singur și dumneavoastră, domnul președinte, și domnul secretar, și vorbesc că și colegii de la compartimentul juridic, de ce a avut intervenția domnul Dumbravă, colegul meu și colegul nostru, despre modul în care s-a scris în raport ceea ce nu trebuia să se scrie. Nu putea să scrieți lucrurile astea în raport. De ce le-a scris? Că încărcătura juriștilor este dată de modul în care se face raportul comisiei, modul în care se face... Deci, luați și dumneavoastră. Acum avem un secretar mai nou și încercăm să găsim soluțiile. Pe viitor a luat act și va face în așa fel încât să pună toate expunerea de motive. Deci, vă rog să luați intervenția mea constructivă. De acord. Cea combativă va fi altă dată când va fi cazul. Deocamdată e constructivă, domnul președinte. Liviu Murtejanu? Eu aș vrea să întreb pe domnul secretar, care are experiență mai vastă. Noi, în calitate de consilier mai vechi în această instituție, e prima dată când cred că noi mergem să aprobăm o hotărâre, sunt pentru, mi-am pus pur și pentru a face acest contract. Însă, niciodată, când facem asemenea, n-am făcut, avem de timp, într-o hotărâre în care se apară și o treabă penală, în care e nominalizat și persoana juridică președintele. Aici mie mi se pare că intrăm într-o treabă care eu nu înțeleg, că n-am avut. Dumneavoastră care aveți o experiență, poate îmi spuneți de ce ați prins această treabă în hotărâre ca titlu penală. Instituția ne arestează cumva? Nu, vă întreb pe dumneavoastră. Aici suntem într-un cadru lucrativ. Nu suntem într-o instanță. Pot să vă spun un exemplu, v-aș da? Nu, vreau să înțelegeți. Deci asta ar fi o problemă. Și în urma limiterii acestei, compunerea acestei hotărâri, proiect de hotărâre, ați probabil ați făcut și o analiză așa timpul. Păi am mai avut situații de genul ăsta. De câte ori a luat Consiliul Județean o casă de avocatură să le prezinte în instanță, am mers la lungul timpului și la Curtea Supremă și la Curtea de Apel și la toate curțile. Aveți vreo situație, o imagine vis-a-vis de această treabă? Nu am o situație și, din punctul meu de vedere, nici nu e nevoie de aia. Nu, nu, lucru, un lucru punctual necesită o rezolvare punctuală. Domnul Vârtejeanu, vă dau eu o situație a Consiliului de Țeanul de n-a putut să ne reprezentăm. Pinurile la DNA. A fost pinurile la DNA pe plângere penală și acele pinuri s-au judecat timp de 5-6 ani de zile și nu au fost nicio rezolvare. Păi, dar a fost pe penal. Foarte bine. A fost pe penal atunci situația. Trebuia să iei o firmă specializată pe penal. Să înțeleg ca să poată să descurce lucrurile acolo. Aici noi ne-am împiedicat și acum trebuia să zisem altceva.
Ce să sesizăm? Să sesizăm. Stăm mai cu sesizări? Pe cei care fac această justiție. Există și la ei. Un control. Lasă-mă, nu avem vinovat. S-a găsit la binuri, au fost 70% terminate, acum sunt 50% terminate. A stat 4 ani la DNA. A stat 4 ani la DNA. Ce putere are Consiliul Județean? Se face o adresă către forul legislativ. Nu răspund, domnul. Forul care analizează activitatea. Cum mă duce, nu reclamăm pe cineva. Să te trimite ei o comisie. Să vadă ce se întâmplă pe circuit. Nu se întâmplă asta în realitate. Deci nu răspund. Nu răspund. Ce înseamnă nu răspund? Nu ne răspund. Am făcut. Nu în cazul ăsta. Nu alte situații. Dom'le, noi nu suntem un CAP. Gata, domnul Vârteșan, vă aduc cu CAP-urile? Nu mai există, s-au desfințat. Da, de faliment și așa. Deci despre asta e vorba. Noi suntem totuși o instituție. Da. Nu răspunde mie. De la NRP, de exemplu, de 10 ani. Dar ia subiect. De ce nu-i reclam și pe ăștia? Poate controlează și pe ăștia cineva. Am să-i reclam. Bravo, Liviu. Dar eu acum mă refer la treaba asta. Bine. Pot să vă răspund în două vorbe așa. Am avut în 2019 un cetățean care în mod repetat a spart niște geamuri a Consiliului Județean pe partea dinspre poștă. Bun. Distrugere, plângere, l-a prins poliția, am făcut sesizare conform cod așa. Am venit achitare. Clasare, de fapt. Că nu e vină că n-am făcut plângere. Am făcut plângere la procurorul șef, am făcut plângere la judecătorul de cameră preliminară. Și nu s-a întâmplat nimica. Vă dau un exemplu. Și nu e o sumă, dar instituția a rămas făcubită cu vreo 2000 de lei. Care nu se mai luă niciodată. Nu știu dacă e mult sau puțin. Și v-aș mai citi ceva din codul penal. Articolul 135, nu. Nu mă băgați în astea, vorbim de penal aici. Ne rătăcim. Zice așa. Persoana juridică, cu excepția statului și a autorităților publice, răspunde penal pentru infracțiunea săvârșită în realizarea obiectului de activitate și în interesul ori în numele persoanei juridice. Aliniatul 2. Instituțiile publice nu răspund penal pentru infracțiune săvârșită în exercitarea unei activități ce nu poate face obiectul domeniului privat. Noi, aici, tot compartimentul și serviciul juridic, întâmplarea face că am eu puțină idee, dar nu e niciunul specializat în situații de drept penal. Consultați-vă dumneavoastră, domnule. Nu am dreptul ăsta și nici calitatea. Da, consultați-vă cu niște specialiști dumneavoastră. Dar asta încercăm să facem. Nu aveți capacitate. Nu aceea. E altfel cum. Nu e face un angajament de fața unei instanțe. Pro bono nu mai face nimeni, domnule. Pro bono nu mai face nimeni. Grazie. Aici e de nea pe natură problema. Ați intrat într-un joc care nu trebuia să-l exprimați. Dar mă rog, îl trebuie dumneavoastră. Dar eu am întrebat un singur lucru. Ați mai întâlnit în analiza făcută înainte de a elabora această hotărâre? Ați găsit una penală acestui județ la înființare până acum? N-am făcut niciun fel de analiză. Pentru că am avut nici date. Nu le trag în debat. Nu mai am nevoie. Ok, mulțumesc. Vreau să trec la cine este pentru, cine se abține, cine e împotrivă. Cine este pentru? Cine se abține? O abținere? Nu m-am abținut. Ești pentru. Da? Cine se abține? Împotrivă? 4, 6, 9, 12. 12 voturi împotrivă. Proiectul de hotărâre a fost aprobat.